În prima parte am vorbit despre Atlantida, orașul pierdut, o civilizație atât de avansată încât părea imposibilă. În partea a doua am văzut că tot ce știm despre Atlantida vine din doar două texte scrise de Platon, Timaios și Critian. Dar aici apare ceva foarte interesant. Platon nu era istoric. Platon era filozof, iar filozofii nu scriu hărți. Filozofii scriu idei. Atlantida nu era descrisă ca un loc care trebuia găsit. Era descrisă ca o civilizație care a ajuns atât de puternică încât s-a autodistrus. Și poate tocmai de asta până astăzi nu s-a găsit nicio urmă reală. Chiar am primit un comentariu de la cineva foarte bine documentat care spunea exact asta, că Atlantida cel mai probabil nu a fost niciodată un loc, ci cea mai mare metaforă filozofică din istorie. O avertizare pentru orice societate care crede că a ajuns prea departe.